Preacuvioasei noastre Maici, mult milostivei Parascheva, prin os de laudă aducem noi nevrednici păcătoși, pentru mijlocirile sale, că mari daruri ne-am învrednicit, adobândim de la izvorul cel pururea curgător de bunătăți al Mântuitorului nostru și să-i cântăm. Bucură-te, Sfântă Parascheva, mult folositoare! Bucură-te, Sfântă Parascheva! Bună ziua, mă numesc Vasile Coșu, sunt preotul paroh de la Biserica Ortodoxă Programul cu Viața Parascheva din orașul Padova. Referitor la întrebarea dumneavoastră, pot să vă spun că pentru a merge pe acest drum al vieții, trebuie mai întâi să simți să umple chemarea Domnului de a sluji. Și pot să zic cu certitudine că acest lucru minunat s-a întâmplat cu mine. Am simțit încă de mic copil un impuls interior, o atracție tainică venită dintr-o altă lume, o atracție care m-a copleșit total. Și am făcut pasul acesta, fără să aștept ceva unde să-mi schimb. Dumnezeu vrea ca o persoană umană să fie ajutată la mântuire tot de un nou. Dumnezeu vrea să fie preamărit de oameni, dar tot la îndemnul oamenilor. Dumnezeu m-a chemat să lucrez în via Lui, iar El nu a făcut altceva decât să ascult de glasul Lui. Și pot să vă mărturisesc fără nicio îndoială că a merge pe acest drum duhovnicesc mi-a plăcut de mic. Și ceea ce fac eu acum este pentru mine ceea ce este anul pentru întreaga suflare. De ce anume s-a ales ca acest locaș sfânt să poată hramul Cuvioasei Parascheva? A fost luat acest hram Cuvioasei Parascheva pentru că s-a ținut cont de dorința credincioșilor moldovenilor, în care au mare evlavă în față de Cuvioasa Parascheva și care este și o cultivare întregii Moldove, fiindcă a apărat țara de multe nenorociri, cum ar fi foamete, boli, tremure, războaie și multe, multe alte nenorociri. Știm că slujbele religioase se săvârșesc temporar într-o sală oferită de comuna orașului Padova. Cum vedeți pe viitor soluționarea acestei probleme? Este într-adevăr o problemă care ne frământă zi de zi și încă de la începutul activității acestei biserici, împreună cu credincioșii ne-am rugat ca pe viitor să rezolvăm această problemă a noastră. Ne dorim ca să obținem la comună câțiva arii sau un teren pe care să construim o biserică micuță sau să procurăm o casă mai părăsită pe care să o demolăm și să facem ceea ce ne dorim noi pentru credința noastră. Ceea ce vreau să vă mărturisesc este că orice preot construiește biserică lui Dumnezeu, chiar dacă nu de piatră, atunci cu siguranță din inimile și sufletele credincioșilor. Lucru pe care încerc și eu să-l fac pe cât îmi este cu putință. Mărturiseam un preot bătrân că atunci când faci ceva pentru tine, se duce odată cu tine sau pierde odată cu tine. Iar ceea ce faci pentru alții rămâne pentru veșnicie. De aceea eu vă îndemn ca împreună să zidim locașul Dumnezeu din inimile noastre, așa cum zicea însuși Mântuitorul, că adevărații închinători se vor închina în Duh și în adevăr. Totodată vreau să primim prin intermediul dumneavoastră salutul meu pascal tuturor creștinilor ortodoxi și nu numai că odată cu învierea Domnului e timpul să primim în urmă cu iertare, înainte cu speranță, în jos cu înțelepciune și în sus cu multă, multă recunoștință. Hristos a înviat și vă mulțumesc pentru toată. Pentru vrednicile tale, căci femeiesc trup purtând, ci fire slăbănoagă, ai știut a birui toate puterile vrăjmașilor,